la cuvinte, de la inima mea, de la patron. 100 de dolari pentru gradul ministru de finanțe! 100! De la Gălățean! Tot pentru gradul cu 100! Emblema de la Tellerman cu 100! Pentru gradul ministru de finanțe! Cu 100, scuze. Pentru Foreman, domnul Foreman, va fi și va rămâne legendă. Să ne sufletul sufletul. Atențiune de la fită pentru cumnatul lui Foreman, care în Canada la suferință să dea Dumnezeu să scape cât mai repede. Pentru Foreman, pentru Foreman, Foreman, pentru Foreman, pentru Foreman, pentru Foreman, Foreman, pentru Foreman și pentru soțul lui Gradu. Să dă calma mai Scola la tău. Activează-le înapoi. Activează-le înapoi. Activează-mă rămâne. De la Gălățean în continuare. Că pentru Foreman, pentru Foreman, pentru Foreman, pentru Foreman să dea Dumnezeu să scape cât mai repede. A fost și va rămâne legendă. De la fărătianul nostru, pentru unchiul Gradu, care s-a jurat cu copilul lui Fărătian, că e ministrul de finanțe, a fost și rămâne toată viața o emblemă. Și pentru vorul Foreman, care la suferință. Dar Dumnezeu face o minune și veți vedea că Foreman va scăpa cât de curând. Pentru Foreman, mărului, ia-o-ți. Atențiune! De la Buscă, 100 de dolari! Pentru unchiul Gradu și pentru Foreman! Suntem la Polarico! Hai calma mai loco, Polaris Cosmo dandolo. Hai Canada les telefono, dico fresco. De la Tyson, pentru tăicuțul lui Gradu și viața lui curățorul lui Foreman. Fără numai pentru Foreman, pentru Foreman, pentru Foreman. Pentru Gradu, fără număr, pentru Gradu și Foreman, Gradu și Foreman. Fără număr, pentru Gradu și Foreman, Gradu și Foreman. Fără număr, pentru Gradu și Foreman, Gradu și Foreman. Fără număr, pentru Gradu și Foreman. Până la 500 de dolari, cash! Mai căldăm la minunea, te lasăm în răpân de blan, cum un rogat scolarico.
Ce mai halci hamasko, ce mai halci hamasko, că la coșa-o panda nadara vala nadara, nadara vala nadara, mesma de kesaya, mesma de kesaya. Hai șomnesc ca tu pamaro, andales cu talolo. De la Marco pentru Forema, pentru Gradu. Au ce spune? Parcă n-ai mă vastă ce-o, n-ai pașa mamă planoro. De la Gălățeană cu 100 de dolari. Pentru Gradu și Forema. Familie regale! 100 de dolari. Parcă n-ai mă vastă ce-o, n-ai pașa mamă planoro. Janel cu mai de lor, chichițulesc că te pară. Și pară de-aveș toată două, că romele chiro de doro. Ia atenție! De la Corina, pentru vorul lui, pentru Forema, pentru Forema, pentru Forema, pentru Forema, pentru Forema, pentru Gradu, pentru Forema, pentru Tyson, pentru Forema, pentru Forema, pentru Belfort, Forema. Ia-o-ți, la Corina mulțumim, Iisus. Să rămână la cuvinte, să vă dea Dumnezeu noroc și fericire. De la pintă în inima noastră, să văd un Forema cumnatul lui care încă fratele lui. Țiganul care a dus primul Lamborghini roșiori. Fără număr pentru Forema, pentru Forema, fără număr pentru Forema, pentru Forema, fără număr pentru Forema, pentru Forema, pentru Forema, pentru Forema, pentru Forema, fără număr. Continuare fără număr pentru Forema, fără număr pentru Forema, pentru Forema, pentru cumnatul lui, fără număr în continuare, viața lui. Nadara cumnate, nadara, amezamate chezăia. Așa-mi vorbe ceea ce continuare de la Tyson, pentru viața lui, pentru Forema, fără număr pentru Forema, pentru Gradu, pentru Forema, pentru magistrala, pentru măicuța lui, pentru Gradu și Forema. Nadara, Gradule, nadara, văză să o supe mama. Că de viața campării drăgul tu forța zurarii. Să nu faci ceva, că să nu faci ceva. Hai să luăm așa toate, cine nu pasă parmale. Iau ce spune? S-o averați la ea mergi buca tu ce data.
că sunt ușa pe la șegele. Hai să o pe la jasare. Și janaste da sparfane, oamenii sunt mai înlei, că de-au când la să pune. Că janelor de lor, dar ea de mașanie, că de-a la să-l pune, că de-a la să-l pune, că aștepta da sparfane. Te veșeați numai păcne, că-l dușmane să pare, hai n-am pele bă blanco, te pălăresc cu dușmanul. Continuare de la Peter. Pentru mine și părinții mei să rămână la familia ta, să rămână. Dacă tu cheptane în țară, bucurii să-mi dușmane, să pănească o gradul. Dacă tu cheptane ea, că bucurii pe dușmanea. Până geantul geante, să me la mămina mea, când tu să până două, când tu să până două, tu sunt o frazură nouă, tu sunt o place ciocă, ci mă căltu ce crata, sună ca mă gacă nacă, da vira ta nava, altă mă rog taloră, că o să mă răilă. Și vine așa. M-am pus viața la încercare, dar am rămas tot în picioare. Ia ce spune Madalina cu pentru grad. Stop, stop. Gel. Dacă vine regele, dacă vine regele, vină toate piesele. Rapide, pentru socul lui, Gradul ministru de finanțe, vă pune nu la vrăjeală. De la milioane sus, de la dacă pică regele, pică toate gradele. Când nu-i temelia bună, toată clasa se dărâmă. Așa este tatăl meu. Aveți-ne de la Gălățean. $200 pentru fundul. Didică, Gradu, Vestinian, Miliță, Mădiță și pentru toată familia Tănase 200 pe tot de la mari. Ia-o-ți. $100 de la patron pentru 5 frați cu putere, pentru Vestinian, pentru Gradu, pentru Bădiță, pentru Fondor, pentru Didică. S-a jurat că lăsea pe copiii lui dacă s-are niciunul din Târma, în Alexandria, dacă se compară nicio familie cu familia Tănase, dacă se mai există, s-a jurat pe copiii lui Gălățean. La familia
să pune stop. De la Bâscă începe tot. Ia-o-ți. Pentru Bâscă VIP. Abia că dau drumul la brațe, zici că să mergi de glanță, mai deula. Știți că nu vă las niciodată, că vă doare unitate. Care rămâne bachta lot, că se mâne mămăro. Cum o dos mai varon, care rămâne bachta lot, hai de la vestine nouă. Haidem la o băltiță, ne ledem la puterea. Ada Delica, Ada Fondoro, Ada Vestineanu, Încă Șandalarea, Ada Vestineanu de Belbachtă, Ada Gradul de Belbachtă, Ada Bădrița de Belbachtă, Ada Lidica, Ada Fondoro, Ada Stelprat de Belbachtă. Că mă jur acum că la dușmanii nu au luat. Și orice ar încerca, și orice ar încerca, ei nu au valoarea mea. Și la greu și la necaz, știți că m-am făcut primul pas. Iau ce spune? Ca mine nu o să mai fie Fondorie, legenda vie. Iau ce spune? Vreau să cânt o melodie care îmi place mie foarte mult.